Încă noi și n-am reușit să despachetăm. Corez repede a lansat la setele și pe bag deja a intrat un pește. Stai că duc miciogul. La cât? La nici 5 minute după lanseu. Aha. Asta e bag-ul care l-am făcut eu? Da, da. Am spus că mai dau o șansă la bag. Și bine, am făcut. Da. Hai că e deja aproape. Am încercat pe bag să pun vaftele astea snacks sau schnacks de la delfin. Miaz. Amur. E mare. Ia, e mare? Peste 10. Stai că atunci vin cu meriteiul. Lasă să se obosească. Aia da. Și ăla verde de la delfin. Am știut că verdele o să meargă bine. E greu cu camera și cu minciogul, dar l-am băgat, l-am luat. Stai că te ajut, stai, închid camera, stai. Primul lanseu, primul pește. Hai de fain nu-i. Ti sto visitando. Am mai pentru pește merită. Azi e magari. Hai, lanseu și acolo. Bate palma, bate palma. 21. Primul pește, mă, 20 plus cum am ajuns. Eu că nici am reușit să lansez aici, mi la setele. Bravo, măi! Hai, domnule, arată cum se prinde un pește over 20 în primele 5 minute de partidă. Cu culoarea verde. Delfin. Schnacks. Sau snacks. Felicitări! Mulțumesc! Hai că timpul și eu să pescuiesc deja. Colegul meu a dat în față, așa că e timpul să mergem și noi. Salutări tuturor și bine am găsit la nou episod Pescarul Ardelean. Sunt aici împreună la pescuit cu colegul meu Corez. Salutare! Am venit la pescuit pe o bată unde am mai fost anul trecut. Sunt la Demecea Roberto, aici lângă Nirechează. Și pescuitul a pornit destul de fain, dar o să vedeți oricum cum progresează. Sperăm că vă place și acest episod. Și înainte să începem, avem un giveaway pentru un cort delfin one man. Îl dăm cadou unui norocos care o să-l alegem după comentarii. Ce trebuie să faceți ca să intrați în giveaway? În primul rând trebuie să ajungem la 1000 de subscriberi. Acum suntem în jur de 720. Este un videoclip concurs amical pe lacul Moby Dick. Dacă căutați acolo, trebuie să dați doar un subscribe și un comentariu, puteți scrie orice. Vă las să uitați episod și vă aștept la final. Facem și un mix de nădire. Am aici boilesuri aditivate, activate, că apa încă e rece, apoi avem nevoie de cât mai mare atracție, de cât mai multă. Așa jumate. Bun. Mai avem și niște porumb extra fiert. Colegul Corez le-a fiert așa de tare încât se desface foarte ușor, ca să peștele să poate să digere mai ușor, na, fiindcă apa e mai rece încă. Până nu vrem să-i supra-solicităm. Și am niște semințe de sorg fierte. Dar din asta nu punem prea mult, doar două mânuri așa. 1 și
22. Și eu zic că noaptea asta, până mâine dimineața, asta pentru noi doi ne ajunge, fiindcă apa încă e tare rece. Dar vedem, dacă pește să ceară mai mult, o să-i dăm mai mult. Este prima dimineață, aici pe lac. Noaptea am avut doar niște plătici, care nu le-am mai filmat, că n-am văzut rostul. Am schimbat monturile pe monturi de plumb cu boile sunt un pic mai mari să nu-i deranjeze plăticile. Dar acum cred că mă apuc iar să pescuiesc la bag, că doar acolo am ducea mișcare. Așa că ne vedem imediat. No, haideți că am relansat lansetele și e timpul să facem și ceva mic dejun. Poftă bună! Nyugi, már szép hal vagy. Bekántra a száját? Be, szeretném. Nice. Újítson vele egy képet. Hallod, nem jössz onnan videózni, mert én bal kézzel jobban tudom emelni, tudod? Jó, gyere. Nice. Így jó? Aha. După mai mult de 24 de ore, printre plătici, cu pescuit la bag, acum noaptea mi-a intrat și mie un, cred că liniște pot să zic că un over 20. Sunt foarte bucuros, în sfârșit am reușit să scoatem ceva. Tot așa mai departe să meargă. Este a doua dimineața partidei și am zis să mă pun jos un pic să explic care e situația aici pe la noi. Ziua avem 11 grade, 12, dar noaptea avem între 0 și 3. Dimineața asta iarba a fost înghețată. În ziua de ieri am prins doar plătici toată ziua, chiar și noaptea am mai prins plătici. Ne intră și la bilele de 18. Am încercat să pescăm cu bile mai mari, de 20, dar atunci nu avem deloc randament, așa nu prindem nimic. Și între plăticile alea multe am reușit și eu să prind un crap, dar nu e ușor pe apa asta rece, sincer. Așa că sper să mai prindem ceva până la sfârșitul partidei. Dar hai să vorbim despre ele, hai să vorbim despre ceva mai bun. Să vă arăt pe bine montura, care a fost cea bună, cea câștigătoare până acum la partida asta. Haideți să vă prezint montura câștigătoare până acum. Cei doi crabi de over 20 au fost prinși fiecare la o montură de bag. Cred că toată lumea știe cum se leagă o montură de bag. Acum ledcore-ul puteți să lăsați mai scurt, mai lung, depinde cum vă cere regulamentul lacului. Dar ce o să arăt este mai bine legătura asta de curling, pentru că l-am făcut cu blowback și cu un fir de păr. Fir de păr o să vă arăt imediat că nu contează cât de lung îl lăsați, adică să fie mai bine mai scurt decât mai lung, că oricum o să punem umeala cu ață dentară. O să vă arăt imediat, hai să legăm repede curling-ul bine. Eu am folosit un fir textil de 25 de libre. Asta e modelul Double 8K Cam. Mai trebuie o forfecuță. Hai să ne alegem și un curlig. Curligile folosite au fost curlige de 8. Nu mă văd că acum
pachetul ăla de cârlige chiar la colegul, dar mi-o aduce chiar acum, mersi. Deci ăsta e cârligul de 8 care am folosit la montură. Dăm și eu din asta. Bun. Și ne mai trebuie și una nouă. Bun, de ce avem una nouă? Avem un fir textil și cârligul. Și normală forfecuță care ne ajută să tăiem aici. Luați un pic de fir textil. Faceți o buclă simplă. Zic, nu trebuie să fie prea mare, mai bine să fie mai mic decât mai lung firul de păr. Cam așa e perfect. Tăieți plusul ăsta. Băgați așa firul pe anou, trageți până jos. Vă cam puteți să uitați și lângă cârlig pentru distanță. Distanța ideală ar fi cam undeva, haideți să vedem, aproximativ așa. Da. Aici o să prindem asta și legăm partea de anou. Nu, asta o legați doar o dată, pentru că dacă o faceți așa, se poate că un pic regla distanța. Și după ce v-ați decis că sigur e bine unde ați pus anou, îl mai legați încă o dată. Și acum legați doar cârligul, metoda de nod fără nod, normal, ăsta e gata. Ca și distanță, ca și la montura asta, în jur de 10-12 cm, aici faceți o buclă dublă. Bine, și atunci haideți că vă arăt repede cum pun eu momeala nu numai pe bag-uri, ci și la orice montură fac. Deja de câțiva ani așa sunt obișnuit cu metoda asta. Vă arăt imediat. Trebuie să punem momeala pe croșetă. Luați niște bait floss, luați un pic mai mult să vă ajute să-l trageți, să-l învârtiți pe deget ca să puteți trage jos momeala. Deci așa e mai ok. Și normal acum pentru firul de păr ăsta ar fi ok să las așa și pot să pun un stopper în capăt. Dar dacă vreți să puneți cea mai mare, sau două boilisuri, sau un boilis de 20, sau două de 16, care nu mai încape firul de păr, atunci, de obicei, eu folosesc așa, ați tras prin el, prindeți ambele capete cu croșeta și trageți momeala doar până jos, de asta e să lăsați un pic mai lung ca să puteți prinde să trageți de el. Așa, și ați tras până jos. Distanța asta acum e un pic mare, dar asta e doar ca să vă arăt cum puteți folosi partea asta. Tăieți și lăsați un pic ca să puteți arde. Și atunci încet frumos să-l topim. După ce s-a topit, îl apăsați de brichetă, învârtiți un pic până când ăsta se lasă. Și așa puteți pune și momeli mai mici, momeli mai mari, puteți pune 2, 3, puteți face mai multe lucruri. Da, dar e foarte versatil, așa, opinia mea. Deci așa e, asta e montura cu care am pescuit noi, care ne-a dat și randament. Haideți să vedem, dar mai avem noroc să prindem ceva. Niște ouă, cârnați, crembuș. Poftă bună, domnule! Mulțumesc!
Cam așa să vă arăt. Plătici de asta am prins toată partida, cred că peste 10 bucăți deja. În sfârșit, după mai mult de 48 de ore că am prins numai plătici, în sfârșit a intrat în trap. Și foarte interesant, la o montură de Ronnie Rig cu pop-up mare. În sfârșit a treilea pește al partidei, în jur de 8 kg. Și sincer nu mă mir că n-am mai prins, deoarece apa așa de rece că mi gheață mâinile aici. Așa că mă duc repede, las înapoi. Dar mersi că ai venit, că deja eram disperat. A doua pește nici la oră după celălalt. Iarăși tot de data aceasta pe Ronnie Rig. Foarte interesant. Toată ziua a fost Ronnie Rig-ul acum în apă. Și doar acum noaptea l-a luat ceva. Bun, acum am pornit. O dat o notare din cap, poate nu așa de mare. No, dar nu contează. În sfârșit începem să prindem și pești de pe patul de nadă. Până acum le-am prins numai aici pe acolo. Și aici e montura Ronnie, pop-up-ul a căzut. Dar s-a agățat foarte bine și a prins carne multă, deci nu l-am rănit prea tare. Hai să-l dezghețăm. Să dezghețăm. Așa au și ieșit, super. Și a doua pește pe seara asta, pe ultima seară. Da, un pește fain, cu un drill foarte frumos. S-a luptat foarte bine. Vă mulțumim frumos pentru vizionare. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să lăsați un like și vă aștept și în episodul următor. Salutare!